Vă așteptăm la Brașov, pentru început pe terasa restaurantului nostru, unde mesele au fost distanțate pentru siguranța dumneavoastră și igienizarea se face conform legii în vigoare și mai târziu și înăuntru când va fi posibil. Bună seara și bine ați venit la Hotel Gold. Bună. În primul rând vă rugăm să completați formularul de check-in în care aveți și instrucțiunile conform situației existente COVID-19. Ok. Vă rog. La restaurantul Old Jack Burger House sunt respectate riguros normele de igienă pentru siguranța clienților și a angajaților noștri. Pentru toți turiștii din România și pentru cei care vor veni din afară, îi așteptăm la Brașov, pe terase, în siguranță 100%, totul este perfect dezinfectat, pandemia nu există la noi în restaurante și toată lumea este în siguranță 100%. Salut, sunt șef Ciprian Nicolescu. Siguranța alimentară pentru noi este primordială. Siguranța pentru clienții care ne calc pragul aici la Cucinino în Brașov este pe primul loc. Vă așteptăm cu drag!